ajuns în Croația, țara care încă n-am vizitat-o. Țuică din Slivovnica, din Pruni. Plajele din Petrișnu. Aici, în schimb, am ajuns pe Faleza. Îmi pare rău că am venit la Pola, trage o plăiță bună. Arena cu denumirea reală a orașului. Salutare! Uite, am ajuns în Croația, țara care încă n-am vizitat-o. Suntem pe insulă care se numește Krk, K-R-K, așa scrie. Ok, acum ne ducem în oraș să facem o plimbare de seară. Dimineața era, nu dimineața, la meaza când am ajuns era foarte cald, dar foarte cald. Și să vă spun, îmi place, țara e curată, e îngrijită. Noi suntem prin orașul Medvelia. Ok, mai explorăm. Adrian a găsit avantaj la plaja de ciment. Cos că nu timpul din nisip. Mai Adriane, nici chiar așa. Ok, e foarte frumos. Nu e tare turistic. Nu știu de ce. Posibil nu e tare reclamat. Cu atât mai mult place că nu sunt foarte mulți turiști. Marea majoritate îi auzim pe ei localnicii. Și noi. Respectiv, cu marea majoritate a turiștilor de-a lor din Croația. Am văzut mașini din Italia, puține din Austria și o mașină cu numere din Moldova am văzut. Așa că am și moldovenii. E frumos, e liniștit, e o mare diferită, nu e zgomot, nu e aglomerații. Hai că n-am dus în centru, să vedem cum e. Noi am ajuns la Pinetă, dar e chiar o pădure. Hai să vedem ce plaje sunt. Plajele din Petrișnu. Noi chiar am cumpărat niște încălțăminte specială cu care să ne vrem și în apă. Încă nu ne-am scăldat, dar eram preobosiți de la drum noi. Ca să vedeți, ne-am întâlnit cu niște bomboane dulci și o țuică din Slivovnica, din Pruni. Că am căutat pe ChatGPT și restul e mâncarea noastră. În scurt, bombonele astea sunt făcute din smochine. Să vin dulceața din smochine. Și vă arăt. Gustoasă. Gustoasă. Din ce și-am notat noi, ei nu au garduri înalte, nici între vecini, cel puțin. Deși și vă spunem, ăsta e gardul între vecini, atât. Pălăria și crema 50 plus de copii, pentru pieli sensibile, dar de nevoie, ce fac eu cu pielea mea de găină albă. În fine, mergem la mare, poate reușim să bem și o cafea, nu știu dacă e deschid atât de degrabă aici, nu obișnuiți cu Italia, în jos, Adrian, cred că în vale. Nu te căut în stradă înspre mare. Ok, în PV informații, noi am luat un bed and breakfast care primeau și animalele pentru că suntem cu motanul anul ăsta în călătorie. L-am rezervat pe Booking, mi-a costat un pic mai mult de 500 de euro. În rest, autostrada, benzină, respectiv am plătit-o noi pentru că am venit cu mașina privată, cu mașina noastră. Prețurile sunt destul de mari la nivelul Italiei. Chiar și supermercatele am văzut că sunt cam tot la nivelul acela de preț. Nu e chiar ieftin în Croația, dar e plăcut pentru că e foarte curat. Cred că ne oprim aici. Apa e foarte limpidă și bucură foarte mult.
Nu e adânc. Scade și Adrian pentru că eu n-am noată. Că văd că lumea e un pic de departe de la Malcă decât, dar totuși nu e adânc. Adrian, hai să ne oprim aici. A pus să explorăm un pic orașul, să vedem ce mai prezintă cu marea în fundal. Turiști sunt foarte mulți, dar prețurile sunt mărișoare. Este centru istoric, acolo este biserică și aici turnul unui castel medieval. Hai să vedem ce prezintă. Castel medieval. Castelul nu e mare, intrarea în castel, turul castelului costă 5 euro, ca să foarte sui încolo și să faci o tură pe deasupra tot. Nu, noi nu optăm. Aici un bar, tineretul care se odihnește. Partea exterioară a castelului în care se țin concerte. Este viața. Hai să intrăm și într-o catedrală. Aici să vorbesc mai încet. Foarte simplist. N-am filmat mult, am ieșit din catedrală de tip motiv că lumea se ruga, nu era slujbă în sine, dar lumea se ruga, nu era frumos să stau să filmez. O execuție centrală, restaurante, magazine cu artizanat, foarte comercial, turistic. Extrem de turistici mulți pentru că de simplu motiv suntem în luna iulie. Noi am intrat într-o galerie. De data asta cu intrare liberă. Artă făcută din diferite piese, probabil și reciclate. Niște corabili. Foarte interesant. Un aeroplan, o submarină, o mongolfieră, pește, iar corabili. Andreea m-a corectat, este un balon cu aer cald, o mongolfieră zis în italiană. Asta e o moară, corabil. După mine este niște obiecte de iluminat, sunt desconectate la electricitate. Foarte interesant. Wow, și idei. O locomotivă. Wow. Idei, cum stau aici. Aici suntem într-o altă piață. Novigrad Kerk. Aici, în schimb, am ajuns pe faleza orașului. Ok, cred că asta e tot ce am putut să vă prezint pe seara de azi. Ne mai vedem. Bună seara! Noi am ținut cina, notați sticla și gros are
Interesant. Așa, mie mi-a venit farfurie cu mici de pește. Este orată, ton, rași ăștia, midile și o salată mixtă mi-am luat. La Adrian, în schimb, e carne de mix de carne și-a luat cu o șapă frumoasă. Balcanicii mănâncă ca noi, sincer. Și nu vă actualizez cu prețul. Oricum, noi am ieșit de la masă, am plătit 58,50 euro și și-am luat acasă, foarte gustos și bun. Noi ne-am pornit seara prin oraș la plimbare și atmosfera e extraordinară. Sâmbătă seara este o fată care cântă, foarte mult lume, turiști mulți. Asta e portul lor, corabii, corabioare, iahturi, care și medicare. Iahturi, corabii, nu-i corect. Un clown. Azi suntem la Pola sau, cum se spune în originar, dublu sens, pentru croații Pola. Dar totuși noi să o denumim în italiană, din simplu motiv pentru că e cu dublu sens pentru români. Deci acum ne-am oprit la un restaurant local, mai la periferia orașului. Pentru că deseori mâncarea e mai gustoasă și un pic mai ieftin decât în centru. Și ca să nu-mi pară rău că am venit la Pola, trage o plăiță bună, trebuie să fie vesel. Știți, porțiile la dânsă sunt exagerate, adică plătești un ban, uite la Adrian, dar e foarte mult. Deci Adrian s-a luat purez cu ciuperi și cu carne, o salată mixtă și mi-am luat carne istriană cu cartofile bunicii și niște legume. Acum suntem în Pola, ăsta e centru, nu știu cât de centru, în bine, pe noi ne direcționează navigatorul înspre arena din Pola. Suntem la o intersecție. Am ajuns la arenă. Arena cu denumirea reală a orașului. Bine, prețurile 10 euro un adult, 5 un copil, cred că studenți, da? Și apoi sunt categorii protejate cu reduceri. Ok, noi am cumpărat 2 bilete și am intrat să vedem arena din Pola sau Coloseum. Cum ar fi corect? Coloseum, cred că. Să ne urcăm și noi pe scări, unde se urcă toată lumea. Eu am făcut scenă de concerte, fac spectacole. Sincer, pentru mine 10 euro pentru a vizita arena e cam scump. Arena nu e atât de mare. Posibil pentru întreținere, pentru că e, nu știu, perioadă turistică. Dar, în fine, era un păcat să venim și să nu intrăm. Atunci, deși am mai făcut 3 ore în loc de 2, am prins o ploaie extrem de puternică pe drum. Așa că am zis că da, hai să cheltuim și banii ăștia.
Știți, am găsit niște QR coduri foarte comode care noi practic dacă le scanăm, punem limba dorită, este și limba italiană și ne povestește un pic din istorie. Ei, totuși s-au pregătit, nu degeaba am plătit 10 euro de intrare. QR codurile de care eu vă povesteam, le scanezi, îți pui limba și stai și asculti istoria. Asta e partea subterană a arenii. Cu ceva rămășiță care mai rămas. Am impresia că aici făceau vin. Și să chisa poama. Bănuiesc. Acolo am văzut un teasc. Deci, deși vă spuneam un teasc. O cadă mare. Cer scuze, am greșit. Aici se făcea ulei, dar nu vin. Oreficio romano a Barbariga. Ulei. Și nu vin. Aici sunt niște amfore în care ține uleiul. Aici ne arată varietatea de amfore. Noi am ieșit din arenă. Acum am venit înspre port, sau mă rog, parte. Venit înspre port să vedem și putem să vizităm. Dar e un port clasic, nimic deosebit. Un iaht care intră. Aceleași chestii. Mi s-a oprit privirea. E un iaht. Structură panoramic. Waar is die? Waar is de Agera? Noi suntem aici, nu este. Even kijken, hè? Asta este schema orașului. Ja, daar waren wij ook, daar zijn we over toen het zo hard regende. Aici suntem pe străduță istorică. Am intrat pe porțile alea. Și pe fundalul acestui video, eu și Adrian vă salutăm și ne luăm rămas bun. Ne revedem la următoarea călătorie. Ciao, ciao!